Bună ziua și bine ați venit pe canalul oficial al blogului de cartier. Echipa Blogul de Cartier vine cu o recomandare plină de emoție și vă prezintă viitoare destinații de vacanță din care puteți să vă întoarceți cu subiecte unice și pline de suspans. Eu unul mereu mi-am imaginat cum ar fi să pot simți pe pielea mea aceste fenomene. Deci, așează-te, fă-te comod, stinge lumina și hai să începem. Russell Hotel din Sydney, Australia. Hotelul Russell face parte din lista patrimoniului național și se află în suburbia orașului Sydney din The Rocks. Încă de la deschidere, localul s-a bucurat de un succes răsunător, în principal datorită marinarilor care erau în căutare de liniște și relaxare. Chiar dacă a trecut mult timp de la inaugurare, hotelul nu a putut să stăpânească trecutul și câteodată mai prinde anumite forme și iese la invern. Pe locul 2 avem First World Hotel din Malaysia. Acest hotel a fost până în anul 2015 cel mai mare hotel din lume, având peste 7000 de camere, 3 turnuri și diverse atracții turistice. Hotelul vă pune la dispoziție următoarele: o priveliște minunată, deoarece se află în vârful munților Titiwangsa, o pădure tropicală, un bazin termal și cireașa de pe tort, un room service unic și plin de viață, oferit de fantomele clienților putreți de bogați, care au pierdut averi impresionante în cazinourile hotelului. Aceste idei fiind rezumatul mai multor review-uri, documentare și recenzii. Pe ultimul loc se află Stanley Hotel din Colorado. Vă amintiți de filmul Shining? Dacă răspunsul este unul pozitiv, atunci înseamnă că nu aveți cum să uitați acest hotel. Dacă ai inimă de leu, îți recomandăm să pregătești bagajele și să te îndrepți spre Colorado. Odată ajuns, te poți bucura de evenimentele din sala principală sau de afterparty-urile de la etajul 4. Dacă ți-au plăcut aceste recomandări și chiar te gândești să faci o încercare, te sfătuim să cauți review-uri și recenzii înainte de a face o rezervare.